Salutare tuturor! Eu sunt Alex de la Aero. Eu sunt Andrei Savin de la Polygon Hunting Fun. Și astăzi am dorit să facem un videoclip care va fi primul dintr-o serie de mai multe videoclipuri instrucționale și de informare, prin care am dorit să vă prezentăm carabina Tikka TTX Tacta 1, o achiziție recentă a Polygonului. Modelul de față este în calibrul 308 și în culoarea Desert Tan. Tikka T3X Tacta 1 este o armă precisă pe distanțe foarte mari, o armă ergonomică care poate fi folosită și la vânătoare, lungimea TV de 61 de cm, muzzle brake, în poligon am testat-o până la 150 de metri, unde avem linia de tragere și vă așteptăm să o folosiți în poligon. Da, dacă doriți să o testați, Polygonul Hunting Fun vă poate pune la dispoziție oricând, precum și mai multe tipuri de muniție. De menționat este faptul că vine cu un filet de 15-8x24, la care în alte țări se pot atașa amortizoare, iar în România doar muzzle brake-uri, dispozitive de reducere a reculului și chiar vine cu muzzle brake încorporat. Alte calibre pe care am vrut să le folosim, 6,5 Creedmoor, Alex? Da, un calibru foarte precis, aș zice din gama asta un calibru mediu. Arma Tikka TTX în modelul Tacta 1 se face doar în 223 Remington, 6,5 Creedmoor și 308 aici de față. Personal, pentru vânătoare eu recomand 308 pentru că e admis la mai multe specii și muniția este mult mai accesibilă și mai variată. Prețul cartușului pleacă de la 5 lei până pe la 20 în funcție de ce performanțe avem nevoie și dorim să obținem. Greutatea armei Tikka este de 4,5 kg. Cursa închizătorului este foarte lină. Iar tăgaciul are o acțiune foarte fină, o cursă foarte scurtă și ce e de menționat e că este în două stagii, da? Cu un crisp foarte curat, după cum puteți auzi. De asemenea, ce am uitat să menționez este faptul că pasul ghinturilor, barrel twist-ul, este de 1 la 11, are un raport de 1 la 11, are un obrăzar reglabil, ceea ce ne ajută la tragerile sprijinite prin ridicare sau coborâre atunci când tragem din picioare. În continuare o să vedeți că vom merge cu ea și în poligon, vom trage atât din picioare cât și de pe suport de pe masă. Și atunci este foarte la îndemână faptul că este modular pe partea asta. Ca și plusuri, îmi place foarte mult că vine cu un șasiu de aluminiu, cu Picatinny Ready integrat, foarte important asta, nu mai avem nevoie de șină extra, țeava de precizie, patul care este reglabil atât pe înălțime cu obrăzarul reglabil pe înălțime menționat anterior, cât și pe lungime prin adăugarea unor distanțiere. Ca și minusuri, după părerea mea, după ce am testat-o în poligon, greutatea puțin cam mare pentru o armă de vânătoare, iar prețul față de cele similare, armele similare calibru 308 și arme de vânătoare, puțin cam piperat, puțin cam mare. Dar calitatea costă. Calitatea costă. Ai spus că ai testat-o în poligon. La ce distanță ai testat-o? În poligon am testat-o la o distanță de 150 de metri. Așa. De obicei cu clienții tragem undeva la 100 de metri. Da. Dar pentru cerințe speciale o putem duce și la 150 de metri fără probleme. Cum ți s-a părut la 150 de metri? O armă foarte precisă. Da. Și cu o precizie foarte bună și o recomand tuturor celor care au deja o armă. Pentru a doua armă o recomand cu încredere, dar pentru prima armă da, e un pic cam grea, e un pic cam complexă. Încă o chestie foarte faină care mi-a plăcut e faptul că vine cu o magazie de 10 cartușe, magazie standard NATO, calibru 308. Pentru poligon foarte bună. Da. Are unul cu ce se distra. Acestea fiind spuse, hai să o punem la treabă, să mergem cu ea în poligon, să vedem ce grupaje pot obține și eu cu ea și poate și tu. Sigur. Da. Am ajuns pe linia de tragere. Linia de tragere de armă lungă la Hunting Fun este prevăzută cu 8 standuri închise, deci nu contează ce intemperie sunt afară, dacă bate vântul, dacă plouă. Mi-am așezat obrăzarul, l-am dus în partea de jos ca să-mi ofere o epolare corectă.
De asemenea mi-am reglat paralaxul, cât și magnificația. Și acum să o punem la treabă. Arma este dezasigurată, de siguranță nu am vorbit mai devreme, dar vorbim acum, profităm de asta. Cu siguranță cu 2 poziții standard, ca și muniție. Vom folosi niște cartușe FMJ, calibru 308 desigur, de la Selier Belot. Este o muniție ieftină, dar foarte precisă, pentru trasă în poligon. Și acum să vedem ce știe jucărica. Perfect. Am dat un foc de confirmare la 150 de metri într-o țintă de metal, iar acum o să ne mutăm pe hârtie. Închizătorul merge foarte lin, trăgaciul rupe extrem de precis. Am lăsat cartușele jos pentru că bate vântul. Ne mutăm pe ținta de hârtie. Facem ajustările din stand pe înălțime. 10. Perfect. Arma este reglată impecabil. Băieții de aici știu ce fac. Sunt Liviu Vrânceanu, sportiv de tir, instructor în cadrul poligonului Hunting Fun. Acum vom trage 2 focuri la ținta de hârtie, arma este reglată de mine. Avem o lunetă Hawk cu magnificație de la 2,5 la 15. Deci să trecem la treabă. Doar ce am terminat ședința de tragere cu carabina, sunt profund impresionat, mi-a plăcut extraordinar, se simte foarte bine, reculul e aproape inexistent, arma trage perfect, deci perfect, arma și luneta și-au făcut treaba cu brio, e un combo de excepție, aș putea zice. Dacă vreți să achiziționați această armă, o găsiți în toată rețeaua Aero Internațional, cât și la partenerii noștri. Iar dacă vreți să o testați, vă așteptăm la Poligon Hunting Fun la Bubuși. Cu siguranță nu veți regreta, eu sunt client fidel, vin destul de des, colectivul de aici e super ok, la fel și colectivul nostru, colegii din magazine, sunt băieți care vă stau la dispoziție cu toate informațiile de care aveți nevoie, au toată răbdarea, ce pot să zic, cătare plină.